tuturor și salutare tuturor și noi astăzi o să ne jucăm Brawl Stars, să ne jucăm Showdown și să vă spun ce brawler mi-au picat azi. După cum vedeți, am pe Tara și Piper, dar Enzo am făcut 8000 de trofee, mi-a dat-o la Trophy Road și știți că după ce se termină, uitați aici în colț jos, în dreapta, 13 zile încă, când se termină tot un fel de sezon sau nu știu cum mai e. Apoi la shop îți apar două chesturi, un big box de 500 star point-uri și un mega box de 1500 star point-uri. Și am uitat să vă spun că am trecut sezonul 1. Da, pe bune. Am trecut pe tot și aici mi-a dat mega box, apoi 500 de power pentru brawler. Apoi după fiecare 500 de, cum îi spune, de astea albe, uitați aici, o să-mi dea un big box. Da, și vreau să grămădesc, că mi-a rămas încă 20 de zile când se termină sezonul. Hai să începem să jucăm. Nu uitați să vă abonați și să puneți un like la acest videoclip. Uitați așa cu Enzi. Da, Enzo e de levelul 1 pentru că acum am luat-o. Uite așa. Dar o să fie ușor să mă joc pentru că sunt aproape 0 trofei. Uite așa, haide. Hai, chestule, vin încoa. Power. Am 3 power. 5000 de HP. Uite acolo cine e? Poco, Lico. Mori, Poco. Poco, mori. Ajunge? Uite. Nu. Please, nu. Hai să o fă. Nu! Era încă pe ce. Hai. Hai, îndemă. Opa, am 7 power. Nu. Pe Jackie, așa, o leacă. Opa. Am murit, am luat top 1. Fost camize. Să jucăm acum. Uite așa. Exit. I'm only here for the trophies. De 10 trofee. Unde? Uitați-o pe Tara. Așa frumoasă și dacă o să-mi apară la shop unde sunt cu star point-uri, vezi, am aici 670 star point-uri și sunt 2 skin-uri. Cred că mâine o să-mi dea skin pe Tara sau pe Enz, că sunt tare frumoase. Și hai să începem meciul. Nu uitați să scrieți în comentarii ce joc să mă joc. Da, ce joc vreți să fac un videoclip despre el. Uitați pe Poco, haide. Hai. Opa, dă-mă power-ul mie. Al meu a fost. Oh, Jessie, ultima ta și mori. Am murit, mă. Hai, chestule, vin încoa. Încă un power, am 3 power. Ticule. Opa, hai că am o să mor. Nu eu să mor, nu eu. Scuze, tic. Că ce m-am murit. Opa, hai să-mi fac. Uite-mă. Șpeul. Cel primul, ia uite-l. S-a ascuns și crede că nimeni nu se găsească. Uite așa și mort.
Oh. Acest power să luăm. După acolo e Jackie, dăm așa de și top 1. A fost cam easy. Hai să mai joc meci cu Piper. Uitați, Piper tot mi-a picat din Big Box. Din Mega Box mi-a picat... Nu, invers. Din Mega Box mi-a picat Piper, dar din Big Box mi-a picat Tara. De Jackie, opa. Dacă sniper eu, dacă e. Hai. Nu da s-a ascuns. Nu prea pot să pușcă, așa. Opa, avem un power. Dar Piper nu prea îmi place pentru că trebuie să dai de la distanță și în chestul când dai ar trebui să te duci lângă dânsele. Oh my god! Ați văzut? Nici n-am văzut, am dat și eu la random. Haideți mă, puneți și voi un like pentru acest moment. Nu trebuie intenția ei. Nu, era pe lângă. Să nu-mi pune acesta. Să ne ducem în ea și să dăm așa ultimata. Aia măcar am dat în ea. Opa! Să sunt hai că dacă vine eu îmi dau ultimata. Opa, așa. Mă, dacă o câștig, ar trebui să vă abonați și să puneți un like. Nu! Hai, nu puneți like. Măcar like-ul puneți. Hai, Piper. Am 1051. Uitați aici că am 100 și o să-mi trebuiască încă 400 și o să-mi dea un Big Box. Ia uite-l pe Cătălin, se joacă, ce se face. Și ultimul meci, cred că, să hai cu... Cine? E cu Nida, să ne jucăm, trebuie să facem rap, pot. Nu mai ajunge monede. Haideți în meci. Showdown. Nu știu dacă vouă place, uite, tu care te uiți la acest videoclip, că îți place două showdown. Mie nu prea îmi place pentru că acolo îți faci ca o naștere în fel. Te spawnează, da, când mori tu și te spawnează din nou, e clar, îți place așa. Dar la alții, când îl omori și știi că gata, el o să se spawneze, dar în solo showdown, unde ești singur, l-ai omorât odată și gata. Minus. Dar acolo trebuie să faci 2 kill și să știi care era în echipă cu el. Mort. Hai, mori. Nu, te rog. Oh my god. Aveam puțin HP. Hai mă. Unde-i acel... Ia te-am pe Bulissimo. Hai să-mi fac măcar ultimata. Uite așa și îmi dau ultimata. Hai, ursulețule, tu te duci pe o parte, eu mă duc pe alta. Mulțumesc că l-ai omorât. Ne-am jucat cu Nita și cred că 4-lea meci, să jucăm 5 meciuri în total. Pe ultimul meci aș vrea cu 8-bit sau Poco. Hai cu Enzi, nu prea m-am jucat cu ea. MZ.
telefonul, cu spray-ul, alați în ou Follow me? și gata. Ce să-i faci? Opa, Try my new perfume. haide, mor. Uite odată. Opa. Tot greșeală, să fugi de mine. Păi dacă îmi fugi de ea și ești aproape, mai degrabă stai așa, că de departe îți dă de 3 ori mai mult damage. Try some zombie by me. De aici. Încă o dată, cred. Da, încă o dată. Ce vrei, mă? Penny. Opa, aici. Faceți la acesta. Hai. Haide, mă. Hai, mă. Uite. Emzi, nu vrei să mori și tu? Nu vrei? Hai că mori. Nu vrea, dar o să fii moartă. Uite așa. Hai, unde e ultimul? Acolo caut. Dar am crezut că o să aibă mai puțin. Ce nu ați văzut? O să dați în urmă la clip și o să vedeți cum Daryl s-a dus în noria aia vers și încă s-a dus și pe apă. Iar avea și pe 15. De cât mi-a dat? 40. Ai ultimul meci, a 5-lea, eu o să joc cu Shelly. Uite, o fac la 600. Dacă o să pot, dacă nu vin 2 sau 3, 4, din toate părțile câte unul și mă omoară. La trofee mari nu-mi place Crow. Deloc nu-mi place. El vine în tine, te enervează cu trava aia lui de cuțite. Iei cuțitele cu o travă și când îți dă în tine, îți rămâne o travă aia pe câteva secunde. Dar nu spune că e greu cam să joci. Dar azi, haide să-mi facem ultimata. Pentru că dacă am ultimata, nu mă omoară nimeni. 100%. Hai, bulă. Hai, bul. Hai că vreau să fac ultimata pe tine. N-am pe cine altcineva. Bul, câte trofee ai pierdut. Aici cine? Jesse. Parcă mă joc la trofee mai mici decât sunt acum. Uite. Mori. Oh my god. Acum să fac viața și iau power-ul. Opa. Mamă, nu m-a pălit niciodată. Noria aia. Verzi. Cu o travă. Hai. Oh my god. Dynamite. Mai poate el. Opa. Hai, mă duc și în bul și-l omor. Opa. Nu. Am gadgetul ăsta și cam uite dânsul să-l folosesc. Ups. Nu. Oh my god. Da. Cum credeți că îmi dă +1? Mai bine nu mai este ca atâta. -1. Hai, ultimul meci. Acum luăm un top care să-mi dea plus trofee. Uitați, acolo este Crow. Și nu cam îmi place. Shelly. What? Nu văzut pe Crow. Hai. Am 15%. Nu atragem atenția.
Leon, eu tot îl am Power 9, am făcut pe el și vreau să-mi pice un Star Power. Aici cine? Nimeni. Uitați-vă, fac team. Și când vin doi în tine care au care nu se pare cinstit, uite-mă, dar am văzut mă timp. Uitați-mă acolo și ele acolo lucrau și m-am dus într-o parte și nu m-au omorât. Mă nervează. Să mă țin aici până când se termină meciul, pentru că el o să-mi dea cu trava aia lui. Nu-mi place deloc. Că spun deloc, apoi deloc nu-mi place. Uitați-vă și mă omoară. Uitați-vă. De ce când mă joc fără ca să pun un videoclip, totul mi se plinește, fac acolo top 2, măcar top 3, câteodată și top 1, dar acum în videoclip top 8, top 6 și tot în minus. Mamă, hai, acum, măcar acum. Uite, acolo cine? Shelly în jos acolo. Uite, porul meu. Uite, mamă, ce nasol. Gata, nu mai mai joc cu ea. Nu-mi place, gata, nu mai. Am 581. Hai, după video, cred că să fac eu la 600 de trofee. Și cam atât a fost videoclipul. O să ne vedem data viitoare. Pa, pa!